biserică. Aș vrea să spune acolo ca să dau fiecăruia după faptele lui. În seara aceasta, ce fapte ai înainte Domnului? Nu uita că vine o zi când va trebui să stai înainte lui. Și atunci se va vedea faptele tale. Atunci se va vedea alergarea ta. Ne-am obișnuit numai să ne băgăm bani în buzunar și numai nu ne place când mai trebuie să scoate să dăm pentru Domnul. Când e vorba să dai 50 de lei în numele Domnului, spui, păi Doamne, tot eu, mai lasă, mai sunt și alții. Așa să spun, dacă Dumnezeu s-o dat ca să dai și la altul. Seara aceasta vreau să înțelegem bine. Ca fi pocăit nu înseamnă numai cânta și a predica. Ca fi pocăit înseamnă să mai scoți mâna din buzunar și să dai unde trebuie. Când vine câte un cântăresc bun, un predicator bun, știi să scoatem banii, să dăm 10, 15, 20 de milioane. Și când vezi pe cineva că n-are ce mânca, atunci nu mai mergi să dai 50 de lei.